Cum să am un buletin cu unde chip? au început? În Nord am văzut. Se testează chestia asta cu chip să-ți bage chip ca să te duci să plătești cu el, să nu mai stai să scoți card, Să-ți bage ție, mă, chip. telefon, chip. Păi ăsta e Ăștia să moară, Bibi, în ce... următoarea, în ce controlul hal ne populației. aduc ăștia să moară, De ce? Bibi? Că e totul la îndemână, domnul Prunea. Orice faci, dai cu chipul. E la îndemână, totul, e orice... Nu ți-ai, mai dai poți cu face chip. nimic. Dai cu chipul peste unde tot mergi, domnul. Eu Îți curios bagă, cum o îți să, bagă, îți cum o bagă să ăștia, cipeze până îți din bagă India, ăștia până în Africa. chip și în... Pe Să acolo moară s-ar Bibi putea, dacă- ție trebuie să-ți bage chip și în... Chip și Dale. Îți bagă ăștia la chip. Pandale. Dracii te-a găsit să moară, Bibi. Deci că domnul Prunea o să-și ia chipul din Pepsi. Auzi și că dacă îți bagă, nu mai poți fura nimic, Hansule. Nu mai poți ciordi nimic măcar. Prunea, Hansu plătește cu calul, zice și de